Bună seara, eu sunt Răuleț Laurențiu. Uitați la televizorul meu de iPhone, calitate Smart TV Plasma, 8K Ultra HD. Uitați pe YouTube. Aici vom prezenta despre Luiza Melencu și Alexandra Măcișanu de la Caracal. Despre fetele alea. Asta e bunica Luizei, nu știu cum o cheamă. Mama Luizei, asta, mama Luizei, uitați-o. Sâmbătă și duminica, microbuzele nu circulă spre satele din proximitatea orașului Caracal. De aceea, Luiza a fost nevoită să se întoarcă acasă cu o mașină luată la ocazie. Ultimele imagini cu Luiza, surprinse de camerele de supraveghere, ne arată vorbind la telefon. Ce frumoasă e mama Luizei. O sărut acolo. O pupă acolo. Când sărut acolo. Să-i bunica ei. Aici am fost eu la ei acasă. De când a fost la liceu, ea nu s-a urcat. Opreau șoferi tineri, ai domnișoară. Elena Iordache o cheamă pe mână. Și nu mi frumos să are. La Caracal, mașinile la ocazie sunt luate dintr-o stație improvizată aflată în apropierea unui magazin de piese auto. Stație care nu se afla, din nefericire, în obiectivul camerelor de supraveghere ale magazinului. Nu cumva magazinul ăla la Caracal face parte din mafiotul lui Gheorghe Denche? Ia întrebați-vă treaba asta. La ora 11:25, cu puțin timp înainte de dispariție, Luiza Melencu vorbea la telefon cu mama ei și se intersecta pe stradă cu o femeie într-o haină roșie care părea că o privește atent. Vedeți aici? La ora 11:30, ea sună pe toți, avem pe apeluri. Și am scris o ocazie. Din câte am înțeles, acea doamnă ar fi intrat undeva în magazinul acela de piese, ar fi dat un telefon, ar fi ieșit afară, iar în momentul când Luiza, mi se pare că se uită și un pic cam dubios. Asta am zis-o de la început, dar în seamă n-am fost luat. Am văzut-o pe Luiza, cum stă. Stelian Iordache, eu știu cum îl cheamă pe bunicul Luizei, îl știu. În magazin și a vorbit la telefon, a ieșit și au urmărit-o pe Luiza și a și dispărut pe urmă. Ceea ce știm cu certitudine este că ultima discuție telefonică pe care a avut-o Luiza în acea zi a fost cu tatăl ei și că a fost luată la ocazie de o mașină despre al cărei șofer nu știe nimeni nimic. Am vorbit toată perioada cu ea. E Gheorghe Dinche, mă, cine să știe decât Gheorghe Dinche, criminalul. Știind că ea e deja la ocazie... Și frumoasă e mama Luizei, doamna, cum am îndrăgostit de Monica Melencu. Vă arăt și pe Alexandra Măceșanu. Acum. De asta mama Tudoriței plânge ea. Protest emoționant la 2 ani de la... De aici. Ăsta e Neluțu, Nelu Măceșanu Ion. Cu factorie liberă. Ion Măceșanu. Păcat că statul nu face nimic. Sufletul nu ne spune că a fost traficată. Ce spuneai cu moarte deja nu s-a dovedit și a dovedit științific că n-are cum să fie moartă. Săraca, ce mimilă, bă, mă dă lacrimi. Săraca. De ce mimilă, bă? Mă, la ea cum plâng. Ce mimilă de ea. Mama Alexandrei, Tudorița Măceșanu. Să știi că niciodată noi nu vom renunța. Săraca. Ce mimilă. Indiferent ce s-ar întâmpla. Faci să plâng, bă. Bunicul Luizei spune că a obosit să vadă autoritățile care încearcă să ascundă adevărul în acest caz. Noi îi condamnăm și îi vom condamna pe cei care... Da, protest la Caracal. Vi-l pe criminalul Gheorghe Dincă, cu care fusese internat la Obreja și l-a ascunde mister. Poate necunoscut este ăsta tânăr, de pe prima poză, nu ăla al doilea cu păr alb în cap, cu fusese internatul la numărul 9 Obreja cu el. Vă arăt și spitalul Obreja. Spitalul 9. Dincolo de asta vorbim de drama a două familii, care ar putea fi drama fiecăruia dintre noi. Dar și voi aveți tot. Nu uitați chestia asta. Se poate și vouă am stat cu nasul la oricând. Oricând s-ar putea să-i se întâmple și voi. Spune-ne să facă dreptate! Să ne facă dreptate! Sărace ce plânge, vă dați de lacrimi. Fizică piele de găină ce plânge Monica Melencu. Asta e Tudorița. Asta e mama lui Alexandra, am fost la ea la tricotaje, la muncă. Mi-a dat și bani, de 2 ori am fost la ea la muncă, de mai multe ori am vizitat-o, că o iubesc. Acolo îi dau un pupic. Săraca. O iubesc.
intrat la poartă să zică că duce Îi iubește și soțul. Le găsit din părinții lui Alexandra și al lui Luiza. Aștept ca Dumnezeu să-mi aducă copilul înapoi. El aduce, Deci asta e singurul lucru care... să-i aducă săraca. Uite, uite cum ar da Dincă. Un alt om aproape de nerecunoscut. Uite, un alt om de nerecunoscut, auzi? Cele 2 zile în care a fost adus la fața locului ca să arate punctual cum a procedat cu cele 2 fete, aduce în fața opiniei publice un alt om aproape de nerecunoscut. Bărbatul care susține că le-ar fi ucis pe Alexandra și Luiza e total schimbat, parcă a întinerit cu 10 ani. Mi se părea acest nou chip al lui Dincă asemănător cu chipul lui Ceaușescu când se ducea să inspecteze recoltele de porumb. Capul sus, privea să vadă, Ce privire are? Am întinerit cu 10 ani în urmă ăsta, dobitocul. părea să fie omul cu Eu cu ăla am dat mâna la dădea răspunsul. medic psihiatru, ăsta e de la Obreja. El părea mulțumit de răspunsurile pe care le dădea și în felul acesta se vede că adaptarea lui este destul de bună la noua situație. Care este noua situație? Nu este noua situație de om care a dedus că a greșit grav și începe să se căiască și ar vrea să ceară cuiva iertare și n-are cui. Noua situație este de om care și-a dat seama că a ajuns la un... Nu fie... A, pe vă spun la început, la bientul minții lui Gheorghe Dincă, mai trec cu 10 ani, ia. Stai că eu tocmai aici, ia. Apariția publică a lui Gheorghe Dincă stârnește valuri de revoltă. După 59 de zile de arest, bărbatul pare cu totul alt om. Mai tânăr cu 10 ani, odihnit și vădit în centrul atenției, presupusul criminal pare că se hrănește din suferința altora. Da, e ceva ciudat aici. Am dat mâna cu unul care era bine, nu avea păr alb, ăla cât la mare, bă, era. Naibii ce om, bă, ce chelos era în cap. Hai să vă arăt spitalul nou unde am fost pusese internat cu el la Obreja. O B R E Obreja Spital. Mi-a dat direct. Spitalul de psihiatrie Obreja. Spitalul exact, Alexandru Obreja, da. Numărul 9. L-a arăt acum poză cu el. Numărul 9. 9. Caută. Sau nu numărul 1, că numărul 1 e la Brăila, la noi, la Galați. Numărul 9 e la București. Isabilară caută. Așa. Uite-l, ăsta este. Obregia. Ia ascultați, să vedeți ce mare este. Situație incredibilă la Spitalul de Psihiatrie Alexandru Obregia din capitală, fostul spital numărul 9, unde s-a înregistrat un caz de moarte suspectă strigător la cer. Dispărută de săptămâna trecută, o pacientă în vârstă de 63 de ani a fost găsită decedată chiar în incinta unității sanitare după ce fusese dată în urmărire și era căutată de poliție. Cadavrul a fost descoperit lângă secția de toxicomani a spitalului. Încă de la momentul dispariției, rudele femeii au susținut că femeia nu a părăsit spitalul și că cel mai probabil a murit sau a fost ucisă în curtea unității sanitare. Oficial din cadrul Poliției Capitalei au declarat că au întreprins toate demersurile... La asta am fost eu, Obregia, internat cu Gheorghe Dincă, nevoluntar fără să vrei, acum 2 ani, perioada 4 septembrie 2019. Vă arăt și un videoclip. ...necesare pentru găsirea femeii, iar la începutul săptămânii, polițiștii au postat anunțul dispariției pe site-ul oficial. Femeia de 63 de ani a fost internată la Spitalul Obregia în urmă cu circa 10 zile ca urmare a unor tulburări de comportament. Joia trecută, pe 2 august, a fost văzută ultima oară. În jurul prânzului a fost vizitată de o vecină, iar în jurul orei 16 și 15 minute, fiica ei nu a mai găsit-o la spital. Aceasta a semnalat lipsa mamei, personalului medical, care a anunțat ulterior. Asta este Spitalul Obregia și pusese internat cu Gheorghe Dincă. Gheorghe Dincă, care am pus eu internat la Spitalul Obregia, era cu ăsta cu părul alb în cap. Nu primul din poză, ăsta era. Dincă. Eu când am dat mâna 4 septembrie noaptea era ceva ciudat în miezul nopții la București.
Deci ăsta e spitalul numărul 9 Bregea. Intrarea nevoluntară. Situație incredibilă la Spitalul de Psihiatrie Alexandru Da, ca să știți. Trăigan a fost găsită decedată chiar în incinta unității sanitare după ce fusese dată în urmărire și era căutată de poliție. Cadavrul a fost descoperit lângă secția de toxicomani a spitalului. Încă de la momentul dispariției, rudele femeii au susținut că femeia nu a părăsit spitalul și că cel mai Deci ca să știți. Și asta e. Prezentăm și pe Alexandra. Alexandra Măcișanu, o familie foarte frumoasă. Și fata asta mi se pare foarte de treabă. I-am pus o muzică aici. Ia ascultați. Răuleț Laurențiu cu Georgiana Pavel și Ana Maria Pavel. I-am pus aici. Săracul nici să plâng. Simtea cu un criminal. Te rog, nu mai plânge, cred că mi-ajunge și simt cum durerea mea zboară spre noi. Primesc de la tine doar lacrimi senine, le șterg cu aceeași durere ce-o porți. Te rog, nu mai plânge, gândește-te bine, în ceruri pe tine te voi să o păzească Dumnezeu. Frumoasă Alexandra, mă. de clipele în care ne-am sărutat. Când vei suferi, cu tine voi fi și lacrimi. Hai să mă să și pe iubitul lui Alexandra, vi-l arăt acum. Eu l-am căutat la Reșca, Alexandra Măcișanu, șterge așa. Vi-l arăt cum arată, nu l-am arătat. Iubitul ei. Poate mă uit și trimit asta pe... Dar nu știu Facebook-ul. A? Ăsta e iubitul Alexandra Măcișanu. Marian de la Reșca îl cheamă. Se potrivea cu fata asta, să mor eu. Dar ce, nu știu. În găsirea gemei pe canalul Știi de Toată, iubitul Alexandrei Măcișanu a făcut primele declarații. Ce s-a întâmplat de fapt în ziua dispariției? Iubitul E frumos, frate, îl iubesc. Marian îl cheamă, te iubesc, Mariane. Măcișanu a spus ce s-a întâmplat. Dar e frumos, mă. Ce crede iubitul Alexandrei despre dispariția fetei? Mai mult, familia Măcișanu a cerut zilele acestea ca fostul iubit al fetei să îl pup acolo, îl sărut dulce, că îl iubesc. la Dihod. Băiatul urma să se întâlnească în fața liceului cu Alexandra în ziua dispariției. La Reșca asta. Eleva din comuna Dobrosloveni, județul Olb, s-a urcat în mașina lui Dincă. Asta e Dincă, măi, să-l ștergeți pe Dincă de la Alexandra și de la iubitul ei. Dincă e eliminat din fața acestor două persoane, nu are ce căuta criminalul, doar criminalul într-o poză, fără Alexandra și iubitul ei. Că și Dincă s-a culcat, mi-a omorât. Dincă, Gheorghe Dincă de aici, s-a culcat cu bunica unui prieten meu de la Brăila. Câine, uite Dincă. Dincă. Ai văzut? Ți-e frică de Dincă, nu? Ce ochi face cățeaua? Ți-e frică de Dincă? Nu, uite panica, stai liniștită. Săraca, să mâni săraca, uite. Ți-e frică de Dincă, nu? Săraca, când aude de Gheorghe Dincă. Unde-i Dincă? Du-te după el. Mușcă-l. Auzi. Săraca, vezi ce câinii. Scrisoare pentru Alexandra și atât. Într-o lume normală, acum te-ai și trezit. Erai în vacanță de drept sau la Academia de Poliție, Alexandra. Într-o lume normală, tatăl tău te-ar fi... Da, săraca, îmi pare rău de ea. Hai să închid aici și închid la Luiza, chiar la Luiza. La Luiza Melin Caracala, exact tot la Tudorița, cum o zi. Da, că Alex, că rupe tăcerea 2000, deci cazul Caracala, uite. Exact, Monica Melin cu te iubesc mult de tot. S-am prezentat că am pus internet și cu Bence, mamul Luizei, Tudorița Măceșanu. N-am mai insistat. În momentul când i-a zis, mami, am ajuns la ocazie, zice, noi am așteptat-o să vină acasă. Tatăl meu a venit de la Pește în ora asta și jumătate. Ce frumoasă e. Ceva s-a întâmplat. Stelian Iordache, ai trebuie să oprim aici. Canalul meu de YouTube este așa. Moran de pa.